Bună și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom juca Maxcraft. Luăm mai încet sonorul. Ok, este un joculeț foarte frumos. Ca să vedeți pe parcurs. Ok. Frate, găinușă. Mititic. Au. Frate, o să-mi fac șofer, mă. După. Acum trebuie să luăm niște lemn. Am mai jucat jocul acesta în trecut, dar nu acum. Am și uitat cum se joacă. Cel puțin eu. Nu știu de prietenii mei. Se joacă online, da? Se joacă online. Adică eu pot juca cu prietenii mei, adică toți să fim pe un server, o să zicem într-o zi. Să vedem ce o să fie pe aici, o să vedem. Frate, să fie amuzant rău. Ia aud găinile alea pe fundal. Găină, taci din gură! Filmez! Okay. Trebuie să ne facem și un adăpost. Și un pat ca să dormim mai bine. Dar mai întâi trebuie să ne facem o sabie, un târnăcop. Orice Frate, sunt bălbâit rău. Necesar. Așa. Uite și becuța din care ne putem noi face armură. Vor veni zombie noaptea. Mami. E ca în orice jocuri Pocket Edition. Sau în orice jocuri Minecraft. Așa, ne-a luat, cred, nu știu, destul lemn. Hai să craftăm mai întâi puțin lemn. Ok, puține bețe. Și haideți să ne facem săbii și armuri. De fapt, armură să faci din piele de... Mă rog, îmi fac un topor, că am nevoie. Și un târnăcop. Sabie... Hai și o sabie, pentru că trebuie să mâncăm. De fapt, în jocul ăsta nu trebuie să mănânci, doar dacă te lovești de cineva, ți-i lovesc. Mulțumesc pentru 2 penny și o carne. Mulțumesc foarte mult. Și sunt unele animale mici care nu au crescut încă mari și nu-ți dau nimic. Câtă carne? 3 carne. Ce bine. Din tine iau lână, dar nu ești mare. Frate, de ce? Uite la ea, bă. Bă, mănâncă carne. Bă, nu mai mânca. De fapt, mănâncă, fă-te mare. Ui, bă, uite-o. Na, că te-am prins. Bun, am mai găsit eu niște oi. Poate o să ne facem pat. Da. Cred că da. Dacă crește și aia mică. Nu, ne-am făcut din prima pat. Frate, suntem cei mai buni. Câtă lână. Poate să am nevoie și la podea. Frate. Trebuie să dorm îndată. Se face noapte. Trebuie să-mi fac un pat. Frate, uite încă o aia acolo. Frate, fac 2 paturi. Și mai am unul de rezervă când merg în excursii. Ce tare. Mersi, Alex, tu l-ai aflat primul, l-ai dat și mie. Mersi. O să-ți fac o promovare. Dar nu acum. Acum jucăm Maxcraft. Ok. Tu, porcule. Porcule! Lasă-mă în pace, bă! Frate, câte carne am? Bă, am carne la greu. Haideți să facem patul. Da, deci fac 2 paturi. Nu mă așteptam. Haideți, de fapt, din prima o să ne facem pat. Am nevoie acolo. Și o să-mi fac și o ușă. Și acum haideți să tăiem lemn. Trebuie să ne facem căsuța noastră frumoasă. Se aude mașină pe fundal. Da, și niște voci. Se aude mai tare acum. Ok.
Cred că o să ne ducem un pic mai încolo. Ceva de genul. Tot se aude. Frate, mașină, pleacă odată. Ce enervantă e mașina. Filmăm de 5 minute. În sfârșit a plecat mașina aceea. Ok. Să avem nevoie de nisip pentru geamuri. Poate să fac mai mulți abonați decât pe canalul trecut. De anul trecut. De fapt, Alex, cred că mâine îți fac promovarea. Dacă o să am mai mulți abonați. Ok? Deci vă rog să vă abonați ei. Facem și lui Alex câțiva abonați. Dacă vă abonați la mine, nu uitați să vă abonați și la Alex Crețu, care este în... Așa, ne punem înapoi în locul nostru. Să vă abonați și la el. Vă las canalul lui în descriere. Perfect. Voi pune puțin pauză, voi face o căsuță și de toate și ne revedem puțin mai îndată. Și am revenit. Aici am făcut și o mină mică, de-abia am început-o, nu de mult. Fix acum am început-o. Spargem toate blocurile. Așa. Nu prea vorbesc, sunt concentrat aici. La joc. Voi pune acesta aici. Voi pune aici. Voi pune aici. Da, cam atât. Din restul facem așa. Unul de ăsta. Să arate frumos la intrare, că nici nu poți intra dacă nu sari. Uitați cât de frumos intri. Dacă nu aveam astea, deci nu intram. Bine deloc. Și aici ne trebuie unul. Gata. Gata. Frate. O, tu erai? Doamne, titică. Cred că ești ca o vacă adolescentă. Da, aia e. Frate, mine să red. Vom face aici când se numesc torțe. Vom face niște căuli. Aici vom închide. Vom pune patul, ceva de genul ăsta lângă foc. Să arate mai frumos. Vom face și un chest acum. Am nevoie de un chest. Ok, chestul îl voi pune aici. Și voi mai face un pat. Să arate și mai frumos. Două paturi. Îl voi fi aici. Și gata. Când vine noaptea putem dormi. Cred că am făcut destul. Să punem sus aici. Să se facă. Ok. Arată frumos. Aici arată cel mai frumos. Aici trebuie să pun sticlă. Zice eu că pun sticlă. Nu, încă nu s-a făcut noapte complet. Ok, am dormit odată astăzi. Frate, și ne-a venit mie o idee genială. Bun, o să dormim puțin. Ok, filmăm 3 minute. Aici cred că o să pun
numai carne. Căci am numai carne. Nu am nevoie de pețe pentru... Ok, să vedem cât ne ia. Oh, perfect. Hai să facem aici. Să arate mai frumos. Nu e prea frumos gol. Mai avem nevoie de puțin. 3 și cu 3, 6. Deci perfect. Să vină. Deci venim, putem face vreo armură. Nu, aici. Pe bune, 5 pentru aia. Nici măcar papuci. Nici măcar papuci. Papuci? 4. Frate. Cât îți ia? Jeg. Așa. Și am terminat aici, arată mult mai frumos acum. Vom pune niște tățe frumoase. Vom pune toate astea aici. Și cred că și blocurile. Astea. Sticks. Așa. Și haideți să facem torțele. Am uitat să le iau. Cum am putut să le uit? Și aici nu se spawneze zombie. Vom să pun în continuare, poate o să găsim iron. M-aș bucura enorm. Haideți să mergem mai jos. Cred că de aici ne vom întoarce. Filmăm de 12 minute, cred că o să ne oprim la 14. Mai stăm puțin și vorbim pe aici. În timp ce căutăm. Voi face o surpriză pentru voi dacă o să vă placă această serie de Maxcraft. Poate ne vom face mult mai multe pe acest server. Poate vor preveni și prietenii mei. Poate vom face și un alt server de parcurs. Nu știu, eu sunt bun la parcurs, dar prietenul meu a făcut o mapă de parcurs la care eu nu m-am priceput deloc. Și el nu s-a priceput chiar de până la mea, dar oricum ar terminat-o el pe a mea, dar eu nu pe a lui. Frate, să spart deja târnăcopul. Trebuie să-mi fac un aul de piatră. Deja am ajuns la 13 minute. Pe bune? 14 și 30. Da. Ce vrea? Hai să vedem vaca. Crescut? Da? Ia uite-o. Ce ne-a dat? 3 carne. Pe bune, numai carne. 14 minute și 21. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne revedem data viitoare. De fapt, și să vă abonați. Pa, pa! Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!